Arina Avramescu să fie reprezentantul cetățenilor sectorului 1 în Parlament. Am reușit să câștigăm bătălia pentru salvarea Parcului Bordei, împreună cu o mulțime de cetățeni care au susținut acest lucru. A fost, dacă vreți, o bătălie în care cetățenii au dovedit că pot să înfrângă politicienii. De peste un an de zile mă bat pentru salvarea parcului sportiv Strandul Tineretului și ca și la Bordei îl am alături de mine pe Arina Avramescu, un avocat tânăr care mi-a dat o mână de ajutor foarte importantă la Bordei. Strandul Tineretului este proprietatea bucureștenilor. El face parte din patrimoniul acestui oraș, a fost construit pentru bucureșteni și ne dorim ca el să rămână astfel. Nu ne dorim ca în aceste locuri pe care le vedeți aici să fie construite blocuri, să fie construite sedii de firmă, hoteluri sau mall-uri, pentru că imaginația investitorilor imobiliari este debordantă. Strandul Tineretului trebuie să rămână locul de recreere pentru bucureșteni, locul în care am copilărit și în care copiii noștri trebuie să poată să vină, să facă sport, să se distreze, să se relaxeze la sfârșit de săptămână. Strandul Tineretului este din 99 în graficul de business al unor oameni de afaceri veroși pe care primarul Chiniman i-a numit rechin imobiliari. Strandul Tineretului poate să fie salvat. În momentul de față căutăm soluții pentru ca să îl redăm în anul viitor bucureștenilor. Ajutați-ne să salvăm Strandul Tineretului, salvându-l ne salvăm pe noi înșine, salvăm acest oraș care respiră din ce în ce mai greu aerul poluat al investițiilor ticăloase. Sper ca împreună să reușim să salvăm și Strandul Tineretului și să-l redăm bucureștenilor. El este unul dintre cei care mă vor reprezenta în Parlament și nu numai pe mine, îi va reprezenta în Parlament și pe cetățenii sectorului.